Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Duhul Sfânt, partea a patra. Întristările noastre ușoare de o clipă lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 17. Tot ce a făcut Domnul Iisus pentru urmașii săi, face și Duhul Sfânt pentru tine. Domnul Iisus a dat învățătură, pe noi ne lămurește Duhul Sfânt. Domnul Iisus a vindecat, pe noi ne vindecă Iisus prin Duhul Sfânt. Domnul Iisus a mângâiat, pe noi ne mângâie Duhul Sfânt. Domnul Iisus ne poartă prin noi etape și îl trimite cu noi pe mângâietorul său. Tu călătorești în tovărășia Duhului Sfânt, care vă va învăța toate lucrurile și vă va aduce aminte de tot ce v-am spus eu. Ioan capitolul 14, versetul 26. Când vine schimbarea, îmbrățișează-o, nu-i te opune. Schimbarea nu doar că face parte din viață, ci este și o parte necesară a strategiei lui Dumnezeu pentru viața ta. Pentru a ne folosi ca să schimbăm lumea, El ne modifică misiunea. Fermierul Gedeon a devenit general. Maria, fiica unui păstor, a devenit mama lui Hristos. Pavel, rabinul, a devenit evanghelist de nivel mondial. Dumnezeu l-a schimbat pe Iosif dintr-un mezin disprețuit în prinț al Egiptului. El a schimbat pe David din păstor în rege. Petru a dorit să pescuiască în Marea Galilei, dar Hristos l-a chemat să conducă prima biserică. Dumnezeu ne dă fiecăruia o misiune. Cum rămâne însă cu schimbările dureroase pe care ne e greu să le înțelegem? E ca și viața noastră în pântecele mamei. Te dezvolți pentru viața mai grozavă ce te așteaptă afară. În interiorul pântecelui aveai confortul și siguranța, însă numai în afara lui vei putea împlini planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Viața ta în această lume e menită să te pregătească pentru viața de dincolo. De aceea, Pavel a scris, întristările noastre ușoare de o clipă lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Gloria eternă. Ce-o poți imagina?